Bună ziua și bine v-am găsit la o nouă rețetă pe acest canal. Astăzi vom face prăjitura copilăriei, prăjitura tăvălită, bineînțeles într-o variantă de post vegană și mai dietetică dacă înlocuim zahărul cu un îndulcitor. Ingredientele le veți găsi ca de obicei jos sub video în descriere, atingeți acolo unde scrie altele și apoi mai multe. Și bineînțeles le voi aminti și acum pe parcursul acestui video. Eu am folosit pentru această prăjitură 12 căpșune, dar puteți să le omiteți. Le-am pus într-un blender cu 250 de ml de apă minerală carbogazoasă. Dacă omiteți căpșunele, adăugați 300 de ml de apă minerală carbogazoasă sau suc proaspăt de portocală, proaspăt stors. Am adăugat și zahăr brun. Adăugați 150-200 de grame după gust. Cu 100 de ml de ulei. Eu am folosit un ulei de măsline presat la rece, dar puteți folosi oricare alt ulei vegetal aveți și vă place. Preferabil este să fie nerafinat pentru că este mai sănătos. Și vom mixa foarte bine aceste ingrediente în blender. Dacă nu folosiți căpșune ca mine, puteți să mixați totul cu un tel într-un bol, până când zahărul se dizolvă. Am adăugat această compoziție într-un bol și deasupra, bineînțeles, voi cerne făina, 400 de grame de făină albă de grâu, un plic de praf de copt pentru 500 de grame de făină și un praf de sare. Vom cerne făina și vom amesteca bine cu un tel ca să nu se formeze cocoloașe până când totul este foarte bine omogenizat. Așa arată compoziția. Este destul de lichidă. Am adăugat și puțină zeamă de lămâie. Zeama de la jumătate de lămâie. Dacă doriți să iasă mai pufos, adăugați și un vârf de cuțit de bicarbonat, pentru că prăjitura este de post și este bine să adăugăm și un vârf de cuțit de bicarbonat ca să crească mai frumos și de aceea este bine să stingem bicarbonatul cu zeamă de lămâie. Am pregătit o tavă din aceasta dreptunghiulară de aragaz. Am tapetat-o cu hârtie de copt și am pus compoziția în tavă. Tava mea are dimensiunile de 30 pe 23 de centimetri și am aplatizat compoziția cu o spatulă ca să fie uniformă, să fie egală. Așa arată compoziția și am pus tava în cuptorul preîncălzit. Puteți să o puneți la o temperatură mai mică, la 160 de grade, până când se rumenește frumos deasupra. Puteți face testul chiar și cu scobitoarea. Nu pot să vă spun, eu am un cuptor electric pe care l-am încălzit sus și jos și am lăsat aproximativ 50 de minute, dar acum depinde de cuptor. Verificați după cuptorul dumneavoastră. Nu pot să vă spun că apoi poate să fie mai mult sau mai puțin. Am lăsat prăjitura să se răcească, am tăiat-o așa cum s-a văzut cuburi, iar apoi m-am ocupat de sos. Am pus într-o tigaie, am folosit o antiaderentă, dar puteți folosi un vas cu fundul mai gros. Am adăugat 100 de grame de zahăr brun, dar așa cum am amintit, puteți folosi un îndulcitor în toată prăjitura, altceva în loc de zahăr brun. Am adăugat și 40 de grame de pudră de roșcove sau cacao și 400 de grame de cremă de cocos
o cutie din aceea de 400 de grame de cremă de cocos sau puteți folosi un lapte vegetal la alegere și 100 de grame de ciocolată vegană îndulcită cu stevia, pe care am amestecat-o în acest sos și s-a topit. Am lăsat să fiarbă până când compoziția face bule, apoi am stins focul și am lăsat 10 minute să se răcească și apoi am tăvălit aceste cuburi de pandișpan. Le-am tăvălit prin sosul de ciocolată și apoi prin fulgi de nucă de cocos. Am folosit aproximativ 300 de grame de nucă de cocos. Acum, dacă vă rămâne din sos sau din nuca de cocos, de obicei mie dacă îmi rămâne nu arunc, ci amestec cu nucă măcinată, cu migdale măcinate sau ce am în casă și fac niște bomboane pe care le dau prin ciocolată sau le consum așa, sunt delicioase. Când am terminat toate bucățelele de pandișpan, de dat prin acest sos și prin fulgi de nucă de cocos, i-am așezat pe un platou, l-am lăsat să se răcească, așa arată, este pufoasă și delicioasă această prăjitură. Musafirii mei au spus că nu se cunoaște că este o prăjitură de post. Eu spun că este delicioasă, chiar dacă este de post. Eu vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. Totodată vă rog, dacă doriți să mă susțineți pentru a continua, abonați-vă la acest canal pentru că este gratuit, lăsați un comentariu, o apreciere și distribuiți rețetele dacă vă plac. La revedere! O zi bună!